Dar de ce s-au născut atât de mulți copii? De ce se nasc? Din iubire. Dumnezeu îi trimite pe fața pământului, ce să zic. Nu poți să pui viața sub niciun fel de semn de întrebare. Unde a apărut viața, o societate matură, ceea ce România nu este imatură la mult prea multe capitole, intervine. Francezii nu aveau sporul cel mai mare de natalitate din Europa, dar eu știu Franța pentru că fiica mea a studiat 7 ani în Franța, eu sunt o francofonă și o francofilă de când mă știu. Eu am văzut Franța, am călătorit mult acolo și vedeam mamele cu 3, 4, 5 copii, au enorm de mult sprijin din partea societății și din partea statului. Enorm de mult sprijin, cum nu vă puteți imagina. La modul că primesc acasă tot ce le trebuie să-și crească copiii. În Germania primeau și Pampers de la primărie acasă. Înțelegeți?